Comuna Isvârna este într-o continuă modernizare. Proiectul de reabilitare pentru școala cu clasele 1-4 din satul Seliștea este aproape finalizat. Elevii și cadrele didactice vor avea parte de condiții mult mai bune de studiu, începând cu noul an școlar. Unitatea de învățământ din satul Seliștea cu clasele 1-4 este aproape complet modernizată și reabilitată. A fost refăcut inclusiv spațiul exterior al școlii, precum aleile de acces, zonele verzi și cele dedicate activităților sportive. Astăzi am efectuat o vizită la școala din satul Seliștea pentru a verifica stadiul lucrărilor. Este o lucrare de reabilitare a școlii Seliștea radicală, care a cuprins inclusiv refacerea acoperișului, grupuri sanitare, centrală termică. Lucrările sunt avansate, după cum observați, până la sfârșitul lunii august sălile de clasă vor fi disponibile, urmând ca începerea anului școlar pe 15 septembrie să poată fi reluate cursurile pentru copiii din satul Seliștea la ei la școală. Cetățenii satului Seliștea sunt mândri de această inițiativă a primarului Ionuț Stoican. Copiii vor avea parte de condiții la standarde europene. Îmi pare foarte bine că face domn primar școala asta. Am 6 copii care sunt la școală aici, în satul ăsta, la noi în Seliștea. Și îmi pare foarte bine de ce poate să facă pentru noi. Condițiile sunt decente în momentul ăsta. Foarte bune. Ne bucurăm că avem o condiție foarte bună. Sunt foarte mulți copii la noi în sat care mulțumim domn primar că putem să facem școala tare performantă pentru noi și mulțumim foarte mult. În școală s-au amenajat grupuri sanitare și s-a montat centrala termică care asigură încălzirea școlii. De asemenea, s-au înlocuit toate instalațiile electrice, termice și de alimentare cu apă, iar școala va dispune de supraveghere video ce a fost instalată și montată.